Aproape de finalul turneului regilor, ediția 5-a, după runda a 9-a, la mai puțin de 24 de ore de la ultimele meciuri, de vorbă cu marele maestru Dorian Rogozenko, cel care a comentat zi de zi după partide aici la acest turneu. Doriane, aproape de final. Se pare că avem o premieră, în cel puțin la turneul regilor. Avem doi jucători înainte de ultima rundă cu același număr de puncte. Cum o să fie mâine? O să fie bătălie? Mai mult decât atât. Acești jucători joacă în ultima rundă între ei. Deci este, o să fie partidă decisivă. O să fie bătălie mare, pentru că Carlsen, care a fost favoritul turneului și este favoritul turneului, joacă cu piese reale, ceea ce dă un mic avantaj, cel puțin psihologic. Care ar fi, în mod normal, ar fi fericit să facă meniunizare, dar e clar că o să fie foarte dificil, cred eu, și sunt convins că Carlsen o să încerce da, maximum. În întâlnirile anterioare, cam care au fost, dacă am face așa un rezumat? Conduce Carlsen? Nu pot să spun, să răspund fără să verific statisticile, dar știu că ei s-au întâlnit în general mai mulți ani în urmă, când erau prin campionatele de juniori. Erau mai tineri. Erau mult mai tineri și, din câte știu, Carlsen avea atunci o anumă care avantaj, dar nu este relevant pentru situația actuală. Deci eu cred că acum Carlsen probabil că în ultimii ani conduce cu plus 1, dar nu sunt convins, trebuie verificat. Dacă după timpul regulamentar avem remiză, ce se întâmplă? Atunci lucrurile se complică puțin, deci sunt alte criterii de partajare. În acest moment, primul criteriu este numărul de victorii, este egal. Meciul direct între ei, dacă avem remiză, iarăși este egal. Mai este încă un coeficient, care pe moment Magnus Carlsen este puțin în față, dar se poate egala și acesta. Dacă este și acesta egal, atunci o să avem partide de priț, o să avem un meci de încă un meci între ei. Dar eu nu cred că este, o să fie cazul, pentru că al treilea criteriu de departajare, coeficientul, este foarte probabil că totuși un pic o să difere. În favoarea cui, greu de spus. La moment, în acest moment, Carlsen conduce puțin. Ar fi surpriza turneului ca copilul minune din Norvegia să fie pe locul 2? Va fi o surpriză, dar deși, oricum, până acum ambii au avut un turneu excelent și eu am vorbit astăzi cu Sergei Carlsen și am zis că nu are ce variantă. Eu... Cum stau cu moralul cei doi? Mi simți tu? Păi Carlsen a spus că este mulțumit în orice caz, că a făcut un turneu bun, are 3 victorii fără nicio pierdere. Carlsen, eu cred că orice loc în afară de locul 1, pentru Carlsen ar fi o dezamăgire. Pe când Carlsen, dacă cu remiză și cu locul 2 după criteriile de departajare, pentru el ar fi un rezultat acceptabil, chiar foarte acceptabil. Cum vezi evoluția lui Dieter Nisipian? Până acum are 3.5 puncte. 3.5 puncte. Este pe locul 5. Da, Dieter a avut un turneu greu, dar el luptă și în fiecare partidă, vreau să spun că, spre deosebire, poate chiar de unii dintre jucători, el iese la luptă deschisă, joacă, sacrifică pion, iese la luptă mare și joacă cu cei mai buni jucători din lume. Deci este clar că pentru el este dificil. E un turneu, eu aș spune că turneu bunicel. Deci este bunicel, mai are mâine o rundă. Este interesant că el mâine joacă împotriva lui Radjavov, care până acum nu a câștigat nicio partidă. Și s-ar putea, Radjavov, să încerce să... Încercând să câștige, să treacă puțin peste limite și atunci ar fi șansa lui Dieter. În cazul în care Dieter mâine câștigă, ar fi un turneu excelent și pentru ea. Ultima întrebare, o notă pentru turneul, ediția 5. Nota, cred că o știți și asta, deci toată lumea e nota 10, clar. Și este foarte, din toate punctele de vedere, este un turneu